Deși în trecut v-am mai vorbit eu despre Mercedes, acum voi îndrăzni totuși să revin cu modelul 250C, pe care am avut plăcerea de a-l filma la Retroparada Primăverii din ediția 2025. Principalul atu al acestui automobil este că face parte din clasa Coupé, o versiune cu un aspect diferit de modelele obișnuite ale seriei W114. Acesta venea doar în două uși și avea avantajul lipsei montantului B, având o linie de design foarte apreciată din cauza acestui motiv. Motoarele oferite pentru acest model erau de tipul cu 6 cilindri în linie, de 2,5 și respectiv 2,8 litri. Seriile care aveau în denumire litera E ofereau alimentarea cu injecție Bosch DG-Tronic. Pe acest model găseai motoarele M114 și M130. M114 avea 2596 de cm3 și avea alezajul de 82 de mm și cursa de 78,8 mm, iar M130 avea 2778 de cm3 dintr-un alezaj de 86,5 mm și o cursă de 76,8 mm. Privind la aceste cifre, înțelegem că practic era unul și același motor, dar cu alezajul și cursa un pic modificate, atât cât, practic, permitea blocul motor o mărire de cilindree. Arhitectura de construcție era una de tipul SOHC, având arborele cu came montat în chiulasă, iar acesta acționa cele două supape ce deservau fiecare cilindru. Pentru a ușura greutatea, dar și manufacturarea acestui motor, chiulasa era una din aluminiu. Motoarele practic generau aceeași putere, respectiv 129 de cai, unul printr-un aport de mărire a cilindreei, altul, cel mic, prin mărirea raportului de compresie de la 8,7 pe 1 la 9,5 pe 1, atât cât permiteau combustibilii vremii, fără a detona prematur. Pentru aceia ce încă nu înțeleg ce înseamnă acest lucru, am să vă explic acum. Volumul de gaze admise în motor, înainte de a fi aprinse de bujie, sunt comprimate în timpul numit chiar astfel, compresie, atunci când pistonul urcă. Cu cât mai tare este comprimat amestecul carburant, cu atât la aprindere va genera mai multă putere. Însă dacă se exagerează cu această compresie, aprinderea se va realiza prematur prin încălzire și va rezulta detonația, care este foarte dăunătoare unui motor, pentru că se produce înainte ca pistonul să ajungă la punctul mort superior. Astfel, aprinderea prematură supune motorul unor forțe nedorite și distrugătoare. Pentru a nu se mai întâmpla acest fenomen, putem fie să aditivăm benzinele și să inhibăm aprinderea printr-o cifră octanică superioară, fie să numărim raportul de compresie. Astfel, mașina noastră are cel mai ridicat raport de compresie dintre benzinarele oferite pe acest model. Singurele care o depășesc sunt seriile cu motorizări diesel, care ajung la valori de compresie uimitoare, respectiv 21,0 pe 1, dar aici altfel se pune problema, fiind vorba de motoare cu aprindere prin compresie. Motoarele veneau alimentate fie cu carburație de tipul Zenith 3540 INAT, fie cu injecție de benzină. Versiunea alimentată cu injecție avea denumirea CE și genera chiar 148 de cai putere, fiind vândută în special pe piața americană. Deși avea performanțe onorante, mașina nu era totuși o sportivă. Accelerația avea valori decente, în jurul a 11-13 secunde pentru a realiza 100 de km pe oră. Automobilul era practic un Grand Tourer, potrivit pentru autostradă și atingând viteze superioare, realizând 180 de km pe oră. Modelul era apreciat de asemenea pentru calitatea construcției deosebită, ținuta de drum și pentru designul elegant și luxul interior. La proiectarea mașinii a participat nimeni altul decât Paul Bracq, același om care a mai lucrat pentru Mercedes la cupeul W111 și de asemenea a desenat cunoscutul BMW al seriei 5 E12. Așadar, ce poate fi mai frumos decât un exemplar Mercedes al anilor 70 și cupe pe deasupra, într-o stare tehnică și estetică impecabilă. Probabil că este greu să găsești un alt automobil care să-i facă concurență unui astfel de vehicul, motiv pentru care am dorit să-l vedeți și dumneavoastră și să vă bucurați la fel ca și mine. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept pe canal pentru mai multe mașini minunate.